În numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Împăratul Ceresc, Mântuitorul, Dumnezeu, care pe tu te-ai înșelat pe Dumnezeu, Visterul Bunătății, Dătorul de Viață, vino și te sălășluiește între noi și ne curățește mai de toată înțelepciunea și mântuiește, Doamne, sufletele noastre. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh și acum și pururea și în vecii vecii. Amin. Lui este Dumnezeu cu al Său Har și Său Iubire totdeauna, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Bine ați venit, dumneavoastră, v-ați rog, bine ați revenit. Vedem. Și v-am mai spus, invitatul acestei manifestări în această seară este Părintele Daniel Barican, parohul Bisericii Buna Vestire din Sosea Giurgiului, sectorul 4, București. Tema în seara aceasta despre importanța spirituală a pelerinajurilor realizate mai ales în Grecia, Sfântul Munte Athos și în Țara Sfântă. Și precum și rolul sau impactul Sfinților și părinților duhovnicești întâlniți și cunoscuți în aceste sfinte locuri de către cel care astăzi conferențiază. Vă mulțumim încă o dată, Părinte, că ați venit în mijlocul nostru. O să mai avem puțină lumină, dacă îmi permite. Așa. Să ne vedem. Și, într-adevăr, până la locurile sfinte am fost și noi. Fratele Stelian a fost de foarte multe ori. M-a luat și pe mine de vreo două ori. Așa, este un lucru minunat. Sfinția voastră, Victoria, ați fost? Părintele Daniel și domnul Stelian sunt îndreptățiți să vorbească despre pelerinaj, însă veți îngădui, vă rog, ca să spun și eu câteva lucruri, în primul rând, din unghiul propriu de a vedea aceste lucruri, aceste locuri și mai ales oamenii care participă, pentru că pelerinajul este o călătorie către Dumnezeu, făcută de oameni, spre folosul lor sufletesc, obicesc, și spre o apropiere de Dumnezeu și mai ales pentru o manifestare reală a credinței și a dragostei față de Dumnezeu. Pelerinajul nu este ceva nou, cum ar crede unii, ceva la modă, așa cum un lucru trecător, pentru că moda este trecătoare, sau invenția secolului al XX-lea, ci el este o constantă permanentă
în istoria Sfintei noastre Biserici Ortodoxe și trebuie să ne amintim de, în primul rând, de activitatea Mântuitorului, care El este primul mare pelerin din istoria Bisericii. După aceea trebuie să ne amintim de Sfânta Împărăteasă Elena, mama Sfântului Constantin cel Mare, care a făcut acel mare pelerinaj la începutul secolului al IV-lea pentru a descoperi Sfânta Cruce Mântuitorului Hristos, care a și fost înălțată de Biscupul Macarie al Ierusalimului și în acest sens avem și mare sărbătoare a înălțării Sfintei Cruci. Și de asemenea avem multe alte pelerinaje în istorie. În trecut știm că erau condițiile foarte grele pentru cineva care, de exemplu, vrea să meargă să se închine la Ierusalim, la Mormântul Sfânt, putea să fie și ultima călătorie a vieții. Pentru că erau atât de multe primejdii, se ajungea mai ușor pe mare, din punct de vedere al siguranței, dar putea să fie o furtună și să nu se mai poată. Pentru că dacă încercau pe uscat, nu prea aveau șanse să ajungă din cauza porților, din cauza ucigașilor și așa mai departe. Și cine ajungea la Ierusalim chiar și o singură dată în viața lui, era fericit că a ajuns să se închine la Mântuitorul. Eu, cu ajutorul lui Dumnezeu, prin binecuvântarea Lui, am bineînțeles și cu înaltă binecuvântarea prea fericitului Părinte Teoctist, vrednic de pomenire, am avut o bursă de stat în 1992, am făcut studii mai multe în Grecia și am și slujit. Și am stat acolo aproape 15 ani, fără câteva luni, și am vizitat multe locuri cu Sfinte Moaște, cu icoane făcătoare de minuni, cu catedrale sau biserici deosebite. Și așa cum țara noastră românească, mă refer nu doar la partea de sud, ci la întreaga România, este presărată cu mii de biserici, mănăstiri, cu moaște de sfinți, mai mulți sau mai puțin cunoscuți, așa și în Grecia sunt foarte multe locuri de închinare. Acestea fiind căutate cu dragoste, nu doar de către localnici, de către greci, ci și de către credincioșii noștri ortodoxi români, pentru că la noi ne vom referi mai mult. Ca puncte principale de vizitare duhovnicească, începând cu partea de nord, mă începe, a zice, cu Salonicul sau Tesalonicul, care este a doua capitală a Imperiului Bizantin și a rămas al doilea oraș și astăzi, ca importanță, tot timpul a fost pe locul 2, Salonicul. Păi, da, dar e cel mai bogat în biserici, suntem oameni. Este bogat, Atena nu este foarte cunoscută și la Atena sunt mai multe biserici, sunt multe Sfinte Moaște, dar nu este așa de cunoscută, pentru că și geografic este puțin mai departe, de la Salonic până la Atena, mai sunt încă 500 și vreo 510 km în plus. Deci am începe ca puncte principale de închinare cu Tesalonicul, unde este Catedrala Sfântului Mare Mucenic Dimitrie, este racla izvorătoare și în prezent de mir. Și să știți că, vreau să fac o paranteză, atunci când în Grecia este sărbătorit Sfântul Locului, nici magazinele nu mai deschid în ziua respectivă și toate activitățile încetează pentru a participa credincioșii la Sfânta Liturghie și pentru a cinsti așa cum se cuvine pe Sfântul Ocrotitor al locului respectiv sau al orașului respectiv. Și foarte important,
Așadar, pentru Tesalonic, pentru mine este al doilea oraș de suflet, după Bucureștiul în care m-am născut și am crescut. Și avem frumoasă catedrală care este pe trei nivele, foarte mare, a Sfântului Dimitrie, Mare Mucenic Dimitrie Zvortor de Mir, iars la 1919, iars tot acoperișul și ulterior a fost refăcută. Sub Sfântul Altar se află catacombele, acolo unde a fost și martirizat Sfântul Dimitrie. Și, bineînțeles, și acolo au mai fost martirizați și mulți alți mucenici din primele veacuri, mai ales în timpul prigoanei lui Diocletian în 305 după Hristos. În Tesalonic, puncte principale ar mai fi Panagia Dexia, Maica Domnului de-a dreapta, cu icoana făcătoare de minuni, Panagia Ahiropiitos, Maica Domnului cea nefăcută de mână, Mănăstirea Vlatadon, din nordul orașului, înconjurată de acea frumoasă cetate. Cine a mai fost la Tesalonic de aici? Știți la peste? Da. Atât? După aceea avem, deci avem catedra. Da. Da. Altceva un pelerinaj și altceva excursie, îmi spunea o doamnă româncă stabilită de mulți ani în Germania. A fost împreună la în Israel, la locurile sfinte de acolo și părinte, eu am fost cu nemții și bine, nu mai conta că era și foarte scump, dar altceva să merge într-o călătorie din aceasta, o excursie pur și simplu și altceva să merge într-un pelerinaj și vom vedea care sunt și trăsăturile de fapt esențiale. Deci, după Sfântul Dumitru, după catedrală avem Catedrala Sfânta Sofia din secolul al VI-lea, Catedrală Impunătoare, care se află și moaștele Sfântului Vasile Mărturisitorul, Arhiepiscop al Tesalonicului, iar mai jos mergând spre mare, tot în piața Sfintei Sofia, adică Înțelepciunii lui Dumnezeu, nu este Sfânta Sofia de la 17 septembrie, ci este Înțelepciunea lui Dumnezeu, adică Mântuitorul Hristos, Fiul sau Cuvântul lui Dumnezeu. Este mai jos Catedrala Mitropolitană, Sfântul Grigorie Palamau, unde se află Sfintele Moașterat la întregime cu moaștele Sfântului Grigorie Palamau, apărător al Luminii Necreate și al Mișcării Sihas. Ca puncte de importanță, bineînțeles, eu nu exclus să știți și părțile istorice importante. Mergem, de exemplu, la turnul Alb sau să vedem în care trece statuia lui Alexandru Macedon, care a avut capitală acolo în apropiere la Pera. Un alt punct important, coborând, cunoscut și întregit de noi românii, la Muntele Olimp, la poalele Muntelui Olimp, avem Mănăstirea Sfântului Dionisie de la Olimp, noua mănăstire și sus se poate urca cu mașina până acolo, este fosta mănăstire și pentru că vorbim de Olimp, chiar pe vârf este o biserică a Sfântului Ilie, unde se slujește odată pe an, se ajunge foarte greu să nu merge cu mașina, se urcă până la un anume punct și de acolo se urcă pe jos. După 4-5 ore. Se slujește odată pe chiar de Sfântul Ilie, dar vă dați seama, la 2917 metri și în toiul verii e foarte frig. O să ai câteva grade la prânz și sigur noaptea este îngheț la 3000 de metri. După aceea, vestitele mănăstiri de la Meteora, pentru credincioșii care nu ați fost, sunt într-o regiune colinară, niște stânci de la 400 până la 600 ceva de metri, în vârful cărora au fost construite, începând de acum 600 de ani, mănăstiri. Și este impresionant să știți că în vârful acelor stânci, pentru a urca materialele unei mănăstiri, era nevoie de 15 ani de urcat materialele, pe frânghie, cu scripetele,
de cerea și m-am dus cu credincioșii acum și ne-am urcat în vârful unei stânci, doar să te uiți în jur de la 300, 500 sau 600 de metri, te amețeală. Și aici oamenii erau întăriți de Dumnezeu, gândiți-vă pe o scară sau pe un scripete să fie ridicat și pe o măsă care materiale, era o întreagă mucenicie. Într-adevăr, impresionant. Și acum, din cele 12 foste mănăstiri, multe au fost distruse, au mai fost și alte situri, funcționează 6 mănăstiri astăzi. Cel mai cunoscute sunt Marea Meteoră, Varlaam, Sfântul Ștefan, Rusanu, Sfântul Nicolae Rusanu. Da. După aceea, mergând, să spunem așa, către partea de vest, cam așa am făcut anul acesta, am mers la Cherchira sau Corpul, cum cunoaștem noi, la Sfântul Spiridon, mare făcător de minuni și un sfânt drag, care, atunci când a fost prima dată, a fost pastor de oi și după aceea episcop în Trimitunda, în Cipru, acel oraș a fost cunoscut în istorie mai mult pentru acest mare sfânt. Și din smerenia sa, chiar dacă a trecut la cele veșnice acum 1700 de ani, el de multe ori se ridică din raclă și merge în ajutorul celor care îl cheamă. Și drept mărturie pe papucei se văd urme fie de iarbă, fie de puțin praf, fie de puțin noroi. Și este cu totul impresionant. Și mi-l amintesc, am privit foarte atent, în 2001, când am fost prima dată acolo, avea fața zâmbitoare. Spiris, în limba greacă, înseamnă coșuleț. El, din smerenie pe cap, n-are mitra hierească, ci un coșuleț. Și făcut de Sfântul, da. Și era zâmbitor în 2001 și cu fața, cu căpșorul, ușor întors spre partea stângă. Acum, avea capul aproape lipit de umărul stâng și era neîncruntat. Deci am reținut acest amănunt pentru că mi-e tare drag și îl cinstesc și pomenesc totdeauna și este cu totul impresionant. Acolo de asemenea este și Catedrala Sfintei Teodora, împărăteasa Bizanțului, care la 143 a proclamat biruința chinării la Sfintele Icoane împotriva iconoclaștilor sau împotriva luptătorilor contra Sfintelor Icoane. Coborând, ca puncte importante, să nu vă rețin prea mult, că sunt foarte multe de spus, ajungem la Patra, unde ne este drag Sfântul Andrei, martirizat la Patra, acolo este capul Sfântului Andrei, o mare parte din crucea Sfântului cât a mai rămas. I-a schimbat locul, acum 2 ani era în partea dreaptă, unde era capul Sfântului și acum a făcut un altar în partea stângă și este crucea aceea în formă de X, noi șoferii știm. Crucea Sfântului Andrei. După aceea, mergând către Corint, avem frumoasa catedrală din Corint. După aceea avem pe Sfântul Patapie la Lutrachii, mare făcător de minuni și este o mănăstire sus pe munte și este excepțional de frumos peisajul, chiar pe malul Marii. Și racla cu moaștele Sfântului sunt în stâncă, așezate. După aceea avem, trecem prin Ismul sau canalul din Corint, mergem către Atena, am fost și la Sfânta Irinii Hrisovalandu, mai puțin cunoscută la noi, care este ajutătoare celor care nu pot să dobândească copii. După aceea, bineînțeles, la Atena este mai greu de ajuns însă la catedrală. Pentru că autocarul nu poate să intre și avem mers, da, pe strada Mitropolului, strada Mitropolii este mai greu de ajuns și, nu știu, trebuie găsit o soluție și când merge Basilica să putem ajunge și acolo, pentru că este păcat să nu vizităm. În sudul Atenii și Pireului sunt două orașe unite, de fapt este unul singur, e o aglomerare urbană de 4 milioane jumate de locuitori, jumătate din populația Greciei. Aproape jumătate. O oră și ceva cu feribotul până la Egina, insula Sfântului Nectarie, frumoasă catedrală cu Mănăstirea Sfântă, Treime, Mănăstire de Maici, în vechea mănăstire sus, în bisericuță, pe capul Sfântului și o parte din moaștele Sfântului sunt acolo, după aceea, lângă biserică,
este chilia unde a fost Sfântul Nectarie, mormântul Sfântului și coborând pe un pe o șerpire așa ca de poveste cu multe bugamvil, flori din acelea foarte frumoase, se ajunge la impunătoarea catedrală, noua catedrală a Sfântului Nectarie. Este mâna dreaptă acolo, într-un paracris, acolo am și săvârșit acatistul Sfântului și o biserică deosebit de frumoasă și mare. După aceea, plecând din Atena, în partea de nord-est, la Neamac, moaștele Sfântului Efrem, Racla, moaștele Sfântului Efrem, tot așa mare făcător de minuni. După aceea se merge în insula Evia sau Eupea, a doua cămărime după Căleva, acolo unde la Procopii se află moaștele Sfântului Ioan Rusul și l-am cunoscut pe Părintele Protosinchia Nicodimus, al Mitropolii de Halkida, a venit la o delegație acum câțiva ani și am rămas prieten și l-am rugat, am făcut acolo Sfânta Liturghie și la sfârșit am avut o surpriză deosebită, în sensul că a venit acolo în altar, zice, o să vă dăruim ceva. Și ne-a dăruit scufa care a fost pusă pe capul Sfântului și brâul care a fost pus la moaștele Sfântului. Dânsul nu știa că este nevoie, i-am rugat și acum aștept să vină și hârtia aceea de confirmare și, bineînțeles, o să cer și în altă binecuvântare a Prefericitului pentru a le așeza într-o rapă frumoasă acolo în biserică spre închinare. Tot pe insula Evia avem Mănăstirea Sfântului Cuvios David din Evia. Mergând de la Aioca, am fost la Clifa, se trece cu feribotul, se merge la Catoxenia, unde este o participă din brâul Maicii Domnului. Ca puncte așa mai importante, cunoscute de români, care sunt întotdeauna pe traseele făcute de Basilica, și după aceea, mergând către Tesalonic, la Tempi, pe Valea Tempi, este frumoasă mănăstire cu Heracla, cu Sfintele Moaște și cu icoana Sfintei Paraschevii, care este plăznuită pe 26 iulie, o zi înainte de Sfântul Pantelimon. Alte locuri mai puțin cunoscute, dar foarte importante pentru greci, ar fi la Megaspileu, ar fi la biserica, o să dea Dumnezeu, probabil într-un alt pelerinaj, să ajungești acolo, o biserică a Sfintei Teodora Peloponez, o biserică mică, cred că n-are 30 de metri, în jur de 30 de metri pătrați, foarte veche, și acolo când a fost martirizată Sfânta Teodora de către turci, a rugat pe Dumnezeu ca ea să rămână totdeauna în acel loc. Din acea biserică ies pur și simplu, fără a li se vedea rădăcinile, vreo 17 arbori, unii foarte mari, care cresc și din laturile bisericii și mai ales din acoperiș. Un singur copac, cercetătorii au spus că ar vedea toată biserica cu 17 și prin puterea lui Dumnezeu e ținută în picioare. De asemenea, mai avem la Chifalonia, unde este Mănăstirea Maicii Domnului, unde de la cu șerpișorii, da, ies niște șerpișori cu cruce de la schimbare la față, de pe 6 august până la adormirea Maicii Domnului, 15 august. Acestea sunt locurile importante și după aceea, bineînțeles, sfârșim cu Muntele Athos, acolo unde au loc, unde sunt 20 de mănăstiri, este o comunitate monastică. Personal, ca român și ca preot român mai ales, am această durere, poate o da Dumnezeu vreodată ca și noi să avem o mănăstire noastră românească, pentru că dacă n-ar fi fost domnitorii și boierii români în Evul Mediu, nu ar mai fi fost astăzi Muntele Athos.
au ajutat, au reconstruit, au pictat, au făcut trapeze, locul de servire a mesei, au făcut bolnițe, au făcut domitorii români și boierii noștri, chilii și așa mai departe. Și la majoritatea mănăstirilor sunt ori ctitori principali, ori ctitori în al doilea rând, pentru că au o istorie îndelungată de peste 1000 de ani, 963, a fost zidită prima mănăstire, Marea Lavră. De ea aparține de Sfântul Atanasie Antonitul, de ea aparține titlul românesc Prodromul, dar suntem nedreptățiți că nu este recunoscută ca mănăstire, dar are cel mai frumos peisaj posibil de la muntele Athos. E pe partea de est, se vede dimineața soarele răsărind din mare, are o întindere foarte mare, ea este pe o culme și de acolo începem să urcăm așa către vârful Athos. Muntele acesta Athos e o peninsulă care are 40 aproximativ de kilometri lungime și de la 6 până la 9 kilometri lățime. Deci de la schitul Prodromu se urcă și se ajunge în vârful muntelui Athos de 2033 de metri. Și este într-adevăr o mare binecuvântare și cred că e mângâierea de la Dumnezeu pentru noi. Nu mai intru în amănuntele organizării, ca să nu văd că avem deja 25 de minute. Pelerinajul, a spus prea fericit Părinte Patriar Daniel, este o constantă a umanității. El are motivații multiple și semnificații spirituale profunde când este trăit intens și înțeles corect. Pelerinii sunt oameni care doresc să viziteze și să venereze locuri sfinte, biblice, mormintele martirilor, moaștele sfinților, icoane făcătoare de minuni sau locuri în care trăiesc mari duhovnici renumiți. Apropo, aici în Grecia și o să mă refer ulterior la Cuviosul Paisie Adioricul, au fost mulți sfinți contemporani și așa cum noi cunoaștem că am avut pe Părintele Cleopa Elie, pe Părintele Arsenie Papacioc, pe Părintele Iustin Părgu, pe Părintele Ioanichie Bălan, așa, acolo avem pe Părintele Rafael Noica, așa, pe cine mai avem? Părintele Constantin Galeriu, Părintele Sofian Boieu, Părintele Teofil Păriano, Părintele Iustin Făcețeanu, Sofian Boieu, da. Părintele Macarie, iar frumos aici. Și Părintele Ilarion. Mina Dumnezeu și limba cea dreaptă. Așa, Părintele Argat, da, Ilarion Argat. Iar e foarte frumos pe duhovnicii noștri pomenești puși, Părintele Daniel, și mă bucur totdeauna când vin și îi privesc aici. Dumneavoastră îi vedeți mai puțin, dar noi preoții, când ne ridicăm privirea, vedem icoanele și vedem și pe acești mari părinți ai neamurilor nostru. Așadar, pelerinajul este făcut pentru Dumnezeu, de oameni, cu ajutorul lui Dumnezeu și spre folosul sufletesc, dar și vindecare trupească a oamenilor. Avem multe pelerinaje în istorie, avem multe înțelesuri ale pelerinajului. El este și eveniment misionar. El, pelerinajul, este înnoire și îmbogățire a vieții spirituale. Are și un sens profetic, pentru că un teolog contemporan ne descrie pelerinajul în felul următor. Aceste adunări ale unui popor de pelerini care cântă credința sa simbolizează și inaugurează adunarea multiplă a națiunilor anunțată în ultimele capitole ale cărții lui Isaia și marele vedenie ale Apocalipsei. De la Avram încoace, toți oamenii credinței sunt, de altfel, pelerini
mergând prin pustie către țara făgăduită. Puțin câte puțin ei își dau seama că Hristos îi însoțește pe cale și îi invită să le recunoască. Să ne amintim și de pelerinajul făcut spre Emaus cu ucenicii Luca și Cleopa de însuși Mântuitorul Hristos. Și ceea ce este foarte important, ei nu l-au cunoscut de la început, ci doar la frângerea pâinii către seară. Deci, El, Hristos, este Euharistia sau Împărtășanie. Și îl cunoaștem pe Hristos după ce avem o pregătire prealabilă și această pregătire prealabilă este realizată, bineînțeles, și pelerinaj. Ca termen, în limba română provine din palmarius, adică cel care vine de la locurile sfinte și poartă ramuri de finic. Mai târziu, acest termen a intrat în limba română sub forma de palimar, adică persoana care îngrijește de biserică și cel care stă într-un loc sfânt și duce o viață sfântă. În limba greacă se numește proskynesis, adică închinare. Proskino, verbul proskino, înseamnă mă închin. Deci, noi zicem pelerini, iar grecul zice proskynitis, închinător. Pentru că acesta este un scop al pelerinajului, de a ne închina lui Dumnezeu și icoanelor sau bisericilor sau moaștelor sfinților la care noi mergem. Latinescul peregrinus are o conotație similară și, bineînțeles, avem pelerin în franceză, pelerin în engleză, pelerin în germană și, bineînțeles, în limba română, pelerin. Creștinismul vede în pelerinaj o stare care durează viața întreagă. Și un teolog, Michel Stavru, este grec acesta, dar a fost mulți ani, a plecat din Grecia în Franța, a identificat trei tipuri de pelerinaj. La locurile sfinte biblice, martiriile și relivariile și locurile unde au trăit sau trăiesc persoane sfinte. Bineînțeles că cele mai importante locuri de pelerinaj sunt cele de la locurile sfinte și Părintele Daniel și Domnul Sterian sunt de acord că oriunde a merge în această lume nu se compară cu Mormântul Mântuitorului Hristos, cu Golgota, Piatra Ungerii, cu Drumul Crucii, cu Betleemul, cu Peștera Nașterii Mântuitorului și este foarte important, apropo de Betleem, cu steaua, mă scuzați, de argint, pe care probabil ați văzut-o în fotografie, este, se pare, de la 1717 și este, se pare, donată acolo de Sfântul Constantin Brâncoveanu sau cel multe. S-ar putea, spun alți cercetători, că ar fi un alt domnitor român, însă majoritatea înclin, că ar fi donația Sfântului Constantin Brâncoveanu. Și acest lucru ne onorează, însă ne și obligă în același timp. Alte locuri importante, Nazaretul, cu Buna Vestirea Maicii Domnului, locul schimbării la față, acolo unde este o ictitorie românească, mănăstirea de acolo. Și acolo sunt de aceea și Patriarhia Ierusalimului, are călugărițe din România. El ca o recunoaștere, pentru că la mijlocul secolului al XIX-lea, doi călugări români au întemeiat acea mănăstire, schimbării la față. Mai avem de asemenea locuri cunoscute, Muntele Fericirilor, Sfântul Gherasim de la Iordan, Iordanul însuși, locul unde s-a botezat Mântuitorul este actualmente în Iordania, locul istoric, însă în partea din Israel este foarte bine amenajat și de acolo, de acolo ne ducem de obicei cu pelerinii, cu credincioșii noștri când merge.
E foarte important să știm că pelerinajul este sau trebuie să fie și pelerinaj liturgic, adică participare la măcar o sfântă liturghie în timpul unui pelerinaj din acesta, mai mult, bineînțeles, de mai multe zile sau chiar de 2-3 zile. Totdeauna când la orice loc merg, chiar și în 2012, când mi-a ajutat Dumnezeu și am fost prima dată preot însoțitor, mergeam, știți că erau acele probleme atunci când Patriarhia Ierusalimului nu ne dădea voie să ne punem epidrahilul sau patrafilul, cum spune noi popular, și totuși mă duceam și puneam epidrahilul și mă rugam pentru credincioșii care participau și, într-adevăr, a fost o mare binecuvântare și mulțumire în același timp și, de altfel, așa, atunci când mergem, consider că este bine în fiecare biserică în care intrăm să ne rugăm de Dumnezeu. Pelerinajul nu se face pentru el însuși și pentru totdeauna are un scop religios. Omul caută să se identifice cu un anume loc sfânt, să aibă dragoste către o anume persoană sfântă, să aibă o înclinare duhovnicească spre moaștele unui, o evlavie deosebită către moaștele unui sfânt. Și mă uitam, vorbeam cu credincioșii totdeauna, vorbim în autocar, fiecare, noi zicem că sunt marile locuri, cele mai cunoscute în Israel, de exemplu. Și, într-adevăr, cu tremurător să mergi la mormântul Mântuitorului, mai ales că anul trecut ne-a ajutat Dumnezeu și am făcut și Sfânta Liturghie acolo, la Sfântul Mormânt. Chiar interior Sfântului Mormânt. Da. Și... În Bari, cum a fost, și pentru prima dată, au fost de acord catolicii să ne dea voie să ducem Sfânta Liturghie, având Sfântul Antimis pe mormântul Sfântului. Am făcut într-un părdun la Crazna, am fost acolo, aveam un paraclis cu un preot român, care acum a construit o biserică, dar niciodată nu le-a dat voie. Și până asta acum, am fost surprinși că chiar ei ne-au rugat, zice, puteți să mergeți până în mormântul așa. Și ideea a fost, bine, a fost una dintre mine, este că toate aparatele de registrare care au fost puse în funcțiune, nu au registrat nimic. Am zis, bă, unul stricat. Unul nu merge. Unul n-a știut să-i dea drumul, dar poate. Deci nu s-a înregistrat niciun, până niciun aparat, sunt aliturghie pe... După care s-a scos din mormânt acea... ceva urmă, așa, nu știu cum îi spune. Mană, da, mană. Tu ai adus de acolo, nu? Așa. Și s-a împărțit celor de acolo și acolo s-a făcut o procesiune pe Lerinașa, în tot orașul, cu icoana Sfântului Nicolae și toate oficialitățile orașului Bari participau. Era și un pic așa cam distractiv până la că toți care duceau această icoană mergeau cam așa, cam țopăiau așa ca pinguini. Se mișca icoana tot timpul, era într-o mișcare. Ne-au primit acolo cu mare fast și episcopul a venit, am ținut un cuvânt despre Sfântul Nicolae, ne-a mulțumit delegației noastre, care au fost cu 7 preoți și călugări din România. Și au venit să, de ziua Sfântului Nicolae, chiar de ziua a fost de 6 decembrie, foarte mulți preoți din toate bisericile catolice, din confesionale, deci erau și din Africa, și din Asia, și din fiecare reprezentat. Sfântul Nicolae, un mare sfânt care îl știm cu toții, o plătitoare ai copiii, familiei, bravo, avem și noi toți Sfântul Nicolae și, pe de altă parte, avem în Sfântul Antimis, părticica de Sfinte Moaște, care toate Sfintele Antimise trebuie să le aibă, avem chiar din degetul Sfântului Nicolae. Da, mare binecuvântare, dar și în același timp bucurie și dacă ne ajută Dumnezeu în acesta, să-i cerem pe fericitului binecuvântare, ca de ziua Sfântului Antonie de la Iezul, 23 noiembrie, care puține zile înainte de Sfântul Nicolae, să
rugăm să ne dea binecuvântare să ajungem mâna Sfântului Nicolae de la kilometru zero, de la... Așa, să o avem și noi aici, în joc, să ne bucurăm de Sfânta Liturghie, care s-o să văd și o să încep să fac demersurile de săptămâna viitoare. Dar spuneți-ne, Părinte, bun, am vorbit de lucruri, am vorbit de biserici. Hai să vorbim de persoane, de părinți pe care ați întâlnit și ce puteți să... De exemplu, la... Eu unul singur am cunoscut și l-am văzut pe Părintele, zic frate Serean, de la Prodromul. Petronul Tănas. Părintele Iulian. Sau Iulian, Părintele Iulian. L-ați cunoscut? Părintele Iulian, cel mic o să așa. Iulian, Iulian. L-ați ajuns la Prodromul. Dar pe cine ați cunoscut așa? În mare. Când, de fiecare dată când am ajuns acolo, nu știu, este un regret al meu, faptul că am vrut să mă închid la mai multe locuri, chiar când mergeam singur sau cu membrii familiei, mai ales în ultimele două lăți când am fost cu mai mulți credincioși, acum 3 ani cu vreo 20, anul acesta cu vreo 22, și n-am mers așa să căutăm un părinte ca să ne vorbească și să-l cunoaștem îndeaproape, pentru că, într-adevăr, trebuie și o căutare și trebuie și puțin mai mult timp. Și timpul pentru noi a fost foarte scurt și eu m-am supus, așa să spun, rugăminților bărbaților credincioși care au mers acolo la Athos, de a vedea și de a se închina la mai multe locuri, la mai multe mănăstiri sau structuri de acolo, din Muntele Athos. Însă mă voi referi la cuviosul Paisia Ioritul, pe care a fost contemporan cu noi, bine, eu atunci eram puțin mai mic, care a trăit o bună parte acolo lângă Salonic și a trecut la cele veșnice pe 12 iulie 1994. Înaintea să dea trece la cuviosul Paisie, aș vrea să mă refer și la un pelerinaj pe care noi îl facem și dăm slavă lui Dumnezeu pentru acest lucru de mai mulți ani, cu binecuvântarea prea fericitului Părinte Patriar Daniel, și anume pelerinajul de Flori. Bucureștiul în acea zi din an, și slavă lui Dumnezeu că în general a fost vreme bună sau foarte bună chiar, se preschimbă într-un loc de sărbătoare duhovnicească. Centrul Bucureștiului nostru, care este sfințit nu doar de sângele strămoșilor noștri care au luptat aici, și de sângele martirilor și de moaștele sfinților tuturor bisericilor care sunt în București, este sfințit și prin participarea Părintelui Episcop Vicar, de obicei, al Bucureștilor, care este conducătorul întregii procesiuni, însoțește această frumoasă procesiune, o mulțime mare de preoți, sunt toți preoții, sunt de obicei 600-700 de preoți și o mulțime mare de credincioși. Și cu ramul de salcie sau de finic, așa, ne bucurăm că avem această posibilitate de a arăta partea duhovnicească a Bucureștiului și mai se șterg așa din păcatele celor care, din diferite meeting-uri, de multe ori neavenite, s-o cotesc eu, ajung să îngărească chiar centrul Bucureștiului nostru. Însă, mă bucur că în fiecare se desfășoară în ajunul Floriilor, înainte de a intra în săptămâna pătrunirilor, acest părăinaj. De Duminica Ortodoxie, la Biserica Ecoalizei. E cum e și atunci, este
Iar noi, de ultimii 10 ani, avem frumos pelerinaj cu Sfântul Antonie de la Iezăru, care ne-a însoțit acești ani, fără o să reluăm o dată. Anul trecut am avut aici o pelerinaj cu Sfântul Nectarie, cam în seara de vodă, de m-au să face cu Sfântul Nicolae. Și, în general, oamenii noștri merg în pelerinaj. Și acum la semn de Boc. Sos? La Pisor. La Pisor, da. Când mai ați ce părere vezi? Să vedem cum ce-am să vezi cu o pelerinaj. Așa. Când mai ați ce părere vezi? În loc de Moldovin, nu? Sfântovina, în Maramureș, avem iar biserici foarte frumoase, cum sunt de lemn, și foarte multe mănăstiri frumoase sunt în Dulce. Aici, cu ajutorul lui Dumnezeu, peste două săptămâni, sâmbătă pe 10 și duminică 11, pentru că ați pomenit de Vâlcea, am programat să, cu ajutorul Dumnezeu, să facem un pelerinaj la mănăstirile acestea deosebite din Vâlcea și din Oltenia, la Bistrița, unde-s moaștele Sfântului Grigorie de Capolitul, la Horezul sau Horez, Polovraj, la Lainici, unde-s moaștele Sfântului Iosif Ion și Icoana Făcătoare de Mina Maicii Domnului Hramic Ascultătoare, la Schipul Straja, după aceea la Gura Modului, la Catedrală din Craiova, la Madonna Dudu, la Slatina, așa un pelerinaj mai în scurt, așa în două zile, dar zicem cu locuri deosebite. Dacă îmi permiteți acum, în partea a doua, o să fiu mai... Văd că avem așa 40 ceva de minute de când vă vorbesc, mai iertați dacă m-am întins ca mult. Câteva lucruri mai importante despre acest cuvios părinte contemporan cu noi, părintele Paisie, cuviosul Paisie Aghiorin. Îmi amintesc că atunci când am mers în Grecia în 90, auzisem de dânsul, nu era așa de cunoscut cum a fost, mai ales după trecerea la cele veșnice, fiindcă este înmormântat la mănăstirea din Suroti, acolo are mormântul, iar lângă Croponiță, așa o mormânt simplu, cu o cruce de lemn, și așa cum i-a fost viața smerită, așa a vrut să-i fie și mormântul smerit. Și prin hotărârea Patriarhiei Ecumenice de anul acesta, din ianuarie, pe 13 ianuarie 2015 a fost hotărâtă canonizarea cuviosului Paisie Aghioritul și înscrierea în Sinaxarul Bisericii Ortodoxe Grecești. În urma propunerii Patriarhului Ecumenic Bartolomeu sau Bartolomeu și am înțeles că a fost și o delegație de la noi în chiar de ziua Sfântului, pe 12 iulie, fiind chiar și preasfințitul episcop de la Giurgiu Ambrozie. O episcopie nouă înființată, care este aici la Dunăre. Cuviosul Paisie Aghioritul este unul dintre cei mai iubiți și cunoscuți părinți viețuitori în secolul al XX-lea, de fapt în o jumătate a secolului al XX-lea, la muntele Athos. Dânsul s-a născut în 1924 în Farasa, Capadociei, în Asia Mică. Vremuri cumplite pentru greci din Asia Mică, pentru că după, scuzați, al doilea război mondial, turcii otomane au declanșat o exterminare în masă a ortodoxilor greci și a armenilor din Pont, din partea sudică a Marii Negre, nordul actual al Turciei sau al Asiei Mici. Tatăl cuviosului se numea Prodromos,
și era conducătorul locuitorilor Farasei, deci era un fel de primar. Numele era Demiran Arsenie Esnepides. Pe mama s-o chema Evloia sau, mai spunea și Evlampia. A fost botezat în 1924 chiar de Sfântul Arsenie Capadocianul, care i-a pus numele de Arsenie. În 1924, pe când Sfântul era de aproape două luni, părinții lui au ajuns în portul Pireu, au mers în Chirchira, după aceea au fost în Conița, este undeva în vestul, nord-vestul aproximativ al Greciei de astăzi. S-a rulat în armată în 1945 și a fost lăsat la patră în 1950. A avut o puternică activitate de apărare a Ortodoxiei în Conița și a avut chiar acolo, erau evanghelicii care au vrut să meargă să îi răpească pe cei din Ortodoxie. A avut câteva discuții cu pastorul acela care venea din Tesalonic și prin rugăciunile Sfântului și străduința lui au fost întorși cei care fusese atrași la evanghelici. Este interesant faptul că, important faptul că a arătat multă dragoste musulmanilor din Conița. În ce sens? Îi ajuta atunci când aveau nevoie de ceva și în fiecare vine i-a adunat o casa lor și discuta cu ei și în felul acesta a reușit să convingă pe mai mulți musulmani să treacă la Ortodoxie. În duminicile în care se săvârșea Sfânta Liturghie în mănăstire, starețul, Sfântul Paisie, cobora în Conița pentru a lua parte la Sfânta Liturghie și a se împărtăși. Mergea de la 12 noapte, închidea mănăstirea, ajungea în Conița într-o oră și se ruga 6-7 ori până se deschidea biserica dimineața la 6:30-7. Și într-una din nopți a văzut o semitere din grobniță, împrăștind lumină și acesta a fost un semn de la Dumnezeu foarte important faptul că Dumnezeu i-a primit rugăciunea Sfântului și cei adormiți au fost ajutați de rugăciunea cuviosului Paisie. Însă, dorința lui cea mare era să meargă, să plece din lume, să meargă la o mănăstire. Eu sunt călugăr, ce caut aici în lume? Se întrebă el adeseori. A fost la mănăstirea Stomius, în Larisa, mai jos de Larisa, este undeva în apropiere de Tempi. Acolo a fost și, a trăit și cel mai mare ermineut sau exeget al Sfântei Scripturi, Părintele Atanasie, trecut la cele veice, acum circa 10 ani. După aceea am mers pe muntele Sinai și dorința lui cea mare s-a împlinit de a fi călugăr mergând în muntele Athos, de a se izola acolo în muntele Athos. A mers întâi la mănăstirea Sfimenu, după aceea a fost la mănăstirea Filoteu. În 1957 a fost făcut stavrofor, luând schima cea mică cu numele Paisie, în cinstea mitropolit Paisie al doilea Cezareanu, care era și compatriot. A fost în 1952 la Stomio, după aceea a fost în 1962. Așa. După ce a revenit la Muntele Athos, a fost și la Ivirion, a fost la Chilia Cinstita Crucea Sfântului Mănăstiri Stavro Nichita. În 1966 însă s-a îmbolnăvit la plămân și a stat la acea mănăstire a Sfântului Evanghelistul de la Surotii,
unde a fost îngrijit în chip deosebit de maicile de acolo. În 1967 s-a dus la Catunache, anume de Athos. Catunache este o regiune de pustiu, în partea de sud-est. Ca să vedeți ce binecuvântare avem noi românii pentru schitul Prodrom. Este o regiune plină de verdeață, chiar dacă este multă strâmbărie. Și după aceea, vorbind de partea de extremitate estică, unde se află schitul, și după aceea, coborând spre partea sudică, începe cu pustiul. Și să știți, zilele, e totul aride. Și am auzit la ora 10, la 12 și la 3 noaptea un concert de șacale anul acesta. Da. Era înfiorător. Și stăteam și mă gândeam cum trăiesc călugării acolo în pustie. Și un călugăr român pe care l-am întâlnit în 2007 spunea că părintea Afanasie, era un părinte așa mai mic, dar eu îi dădeam 18 ani, el mai zic că are 28. Spunea că locuiește, trăiește acolo în pustie cu șerpi și cu scorpioni. Dar nu se atinge, nu dă Maica Domnului voie să se atingă de niciun călugăr. Deci asceză total. Eu atât de știu. Așa. Deci, în 1979, după ce v-am spus, a fost în mai multe locuri, s-a înscris ca monah la chilia Maicii Domnului, nașterea Maicii Domnului, Panaguda, a mănăstirii Cutlumuș. Și aici a devenit foarte cunoscut oamenilor. Pentru că după 9 ani, dânsul s-a îmbolnăvit, iarăși a fost internat. În 1993 a mers iar în Salonic, a fost și la Deagenio, care este spitalul pentru boli de cancer de acolo, și a simțit apropiindu-se sfârșitul și a trecut la cele veșnice. În 12 iulie 1994. Mă amintesc că atunci erau student în anul 2. Și de acolo în Salonic și într-adevăr a fost resimțit această plecare cu biosul de Paise pentru că a avut un mare eco acolo. La mănăstirea, la chilia sa din Panagoda, mă scuzați, s-a adunat foarte multă lume. Veneau, bineînțeles, doar bărbați, prin Muntele Athos, și pe mulți îi întâmpina, chiar dacă nu-i văzuse niciodată, spunându-le direct pe nume. Oamenii se speriau, pentru că nu-i mai văzuseră. Nu mai văzuseră până atunci și se vadă ceva și să spună și ce e pe suflet. Și spunea, tu ai această problemă cu soția ta, tu ai această problemă cu copilul, ți s-a întâmplat acest lucru. Deci era, cu alte cuvinte, înainte văzător. Se vedea starea de sfințenie și chiar oamenii mărturiseau. Și în vremea dânsului, împreună cu părintele Efrem, erau cei mai cunoscuți părinți, călugări de la Muntele Athos. Câteva dintre minunile cuviosului. Sunt mai multe aspecte ale vieții acestui mare cuvios al vremurilor noastre, însă ceea ce vedem din viața lor este mult mai impresionant decât dacă v-aș spune o întreagă teologie. Și am socotit de folos pentru noi să vă spun câteva lucruri mai simple și legate direct de viața omului. Harisma starețului de a răspândi mireasmă o avea și în timpul vieții, însă nu a dispărut nici după trecerea la cele veșnice. Aceasta este simțită atunci când mor se închină la mormântul cuviosului acolo la mănăstirea din Surotim.
sau alții simt mireasma din hainele cuviosului. Sunt date și câteva mărturii de la câțiva oameni în acest sens. Minune făcută de cuviosul Paisie a fost și de a scoate diavol din oameni. Am aici mai multe extrase dintr-o carte a domnului Eracovalis, a fost un ucenic, l-a cunoscut direct și a fost foarte apropiat. I-a fost un ucenic al cuviosului Paisie. Și dânsul spune așa, domnul Evanghelos, din Tesalonic, nu le spunea și numele de familie, dar încă de la vârsta de 12 ani am suferit din pricina unui teagul care mă stăpânea. Viața mea devenise mucenicie. După fiecare exorcism pe care îl citeam, mă simțeam ca și cum m-ar fi bătut cineva. În prima săptămână a postului mare, din 1995, deci la un an după ce a trecut la cele veci, curios Paisie, duhovnicul meu a rânduit să mergem la Solotii, la mănăstire, și stăm acolo la priveghere. Înainte de a porni, am simțit un război cumplit. În timpul privegherii nu am simțit nimic otorocal. Mă aflam așezat în mijlocul bisericii, iar în jurul monahile. Când s-a terminat privegherea, am început să citească slujba de sfințirea apei, a iazmă. Atunci m-am săvârșit foarte tare, de aceea m-au dus să sărut moaștele Sfântului Arsenie. Cu paranteză, acolo în mănăstire este o biserică foarte mică. Cuviosul Paisie a spus așa, veneam foarte mulți oameni cât fusese, cât a fost bolnav, mai ales în ultimii ani acolo la Solotii. Și maicele l-au rugat, Părinte Paisie, să facem o biserică mai mare să încapă lumea. Nu, a spus cuviosul, oamenii să meargă în parohiile lor. Pentru că dacă noi vom face aici o biserică mare, vor veni cu botezurile și cu lei și nu va mai fi mănăstire, va deveni biserică de enorire. De aceea, biserica trebuie să rămână mică și oamenii să se ducă la parohiile lor. Nu să facă tainele la mănăstire. Revin. Deci a simțit că a crescut pentru prima dată, zicea acest om, Evangelos, cuvios Paisie. Așa o să vă dăm tuturor la sfârșit. Da? Cât o iconiță cu cuvios Paisie Miori. Atunci am început, el a început să strige acela care era demonizat, Pai, Pai. Starița m-a întrebat Paisie, iar eu a dat din cap afirmativ. M-am dus la mormânt, iar acolo am strigat de trei ori Sfânt, Sfânt, Sfânt. Am început să fug, dar m-au prins și m-au întins cu sila pe mormântul Părintelui. Atunci l-am văzut pe Părintele Paisie, cum s-a ridicat de la mijloc în sus, ca și cum s-ar fi deșteptat din somn. Era ca atunci când trăia. Starețul mi-a pus mâna pe frunte și în aceeași clip am văzut cum a ieșit din gură un fum negru. Aceasta a durat câteva secunde, după aceea m-am liniștit cu desăvârșire, dar durerea trupească nu a dispărut. Am adormit și după aceea am spus mătoare. Prin de 40 de zile am simțit o bucurie atât de mare cât plângeam mereu. Și am putezat să spun un cuvânt îndrăzneț. Dumnezeu meu, o viață întreagă aș fi plin să fiu chinuit ca mai înainte, numai fă să simt iarăși, chiar și pentru o clipă, acea bucurie. Izbăvirea unui copil. Un Părintele Hristos Tantalis din Nea Mihaniona, tata nouă copii, l-am cunoscut și eu. Ne povestea. A, pe aici nu mai e nevoie să citesc, pentru că mi-a spus Părintele direct. Deci, Părintele Hristos era un sătuc de lângă Nea Mihaniona. L-am văzut, ce vedeți pe băiatul acesta? Da. Ce vreți să vă spun ce s-a întâmplat? Spuneți-mi. El jucăuș, acum câțiva ani s-a dus, a urcat pe acoperișul în plug, patru etaje, și
la șantajul de acolo. Și zic, n-a pățit nimic? Zice, cum îl vezi, părinte? În întregime. N-a avut nicio zgârietură. Și părintele a zis că este icoana făcătoare de Mila Maicii Domnului de la Nea Mihaniona. E o mare icoană făcătoare, foarte cunoscută în Nordul Greciei. Și l-a dus pe copil și zice, îl întreabă, ea, Maica Domnului, te-a păzit? Și a zis, nu. Și i-a arătat și o fotografie pe atunci, pentru că nu era canonizat. Și ce el m-a ținut ca să... Era Paisie, era cuviosul Paisie, ca să nu pățească nimic. Deci, un bloc de 4 nivele are 20, dar aproape de 15. Cu parter, cu... Da? Și vă dați seama, n-a avut nicio zgârietură. Și un băiețel bun, după aceea l-am văzut, bineînțeles, s-a făcut mai mare, și fugea la altar, acum nu mai știu, plecând de acolo de octane. Sunt foarte multe lucruri de spus, o să... De multe ori, după că avem deja o oră și vreau să mai rețin prea mult, veneau oameni și fie îi spuneau direct cuviosului Paisie, acolo la Panagoda, în Muntele Athos, fie istoriseau domnul Miracovalis, care s-a scris această carte despre aparițiile Sfântului, atunci când ei fie aveau un accident, fie înainte, fie imediat pe accident, și îi recunoșteau puterea lui Dumnezeu și rugăciunile și ajutorul acestui cuvios Paisie. Un monah adiorit, tot o întâmplare de la Muntele Athos, a mărturisit. Doi mireni au mers la Panagoda, la chilia cuviosului. După ce s-au închinat, au cerut părinților de acolo să le povestească ceva despre Părintele Paisie. Printre altele le-am spus că de la închinatorii ce trec pe la noi avem multe mărturii despre minunile starețului sau părintelui de după adormirea sa, apariția ale părintelui în vedenii, vindecări, intervenții în accident. Când unul dintre ei a auzit în accidente, a lăcrimat, i-a spus prietenul său, ai văzut în accidente. Apoi le-a zis, am început să povestesc cu izbăvire dintr-un accident. Când am ajuns la cuvintele, i-a apărut un monah într-un or luminos, acel închinător m-a întrerupt și mie mi-a strigat, și mie mi-a apărut într-un or. Alergam cu motocicleta cu 140 km/h. Deodată m-a ciocnit cu o mașină. Dar în clipa aceea mi-a apărut un monah într-un or luminos. Nu am pățit nimic. Soția mea m-a îndemnat. Caută în fotografiile de prin cărți să afli cine este acel monah. L-am găsit într-un calendar tipărit de Atoniada, înconjurat de elevii școlii. Mi-a salvat viața. Bineînțeles, sunt foarte multe mărturii și toate acestea au fost argumente pentru canonizare. Un om care a fost vindecat de cancer, fularul cuviosului, îmi aduce aminte de Sfântul Neitarie, când în 1920, fiind la Spitalul Municipal din Pireu și suferind de acea groaznică boală a cancerului, trecând la cele veșnice, a fost pregătit de moarte cuviosul Sfântul Neitarie. Și se afla un om care era pe moarte și a fost luat elicul cu care era îmbrăcat Sfântul Neitarie, a fost pus și s-a vindecat pe loc. Vindecări de, iarăși, de demonizați. Și multe alte vindecări pentru diferiți credincioși. Este foarte important faptul că nu numai vindeca de diferite boli, suflete sau trupești, ci părintele mai ales avea un cuvânt de mânghiere pentru toți cei care veneau și cereau sfat. Și sunt memorabile fericirile cuviosului Paisie și vă voi spune câteva dintre ele. Noi știm că în Noul Testament avem cele 9 fericiri, după alții chiar cele 10.
a zecea fiind fericit cei ce n-au văzut și au crezut. Câteva dintre fericirile cuviosului Paisie. Fericiți sunt cei ce au iubit Hristos mai mult decât toate ale lumii și trăiesc departe de lume și aproape de Dumnezeu, împărtășindu-se de bucurii paradisiace încă de pe pământ. Fericiți sunt cei care au știut să trăiască ascunși și dobândind virtuți mari, n-au dobândit nici măcar o faimă mică. Fericiți sunt cei care au izbutit să facă pe nebunii pentru Hristos, păzindu-și în felul acesta bogăția lor duhovnicească. Mulți părinți din Pateric spun că Sfinții nebuni pentru Hristos îl amețește cel mai mult pe cel rău, pentru că acela nu știe cum să-i contracareze. Și socotesc ca cei mai mari Sfinți, pe acești nebuni pentru Hristos. Fericiți sunt cei care nu propovăduiesc Evanghelia prin cuvinte, ci o trăiesc și o propovăduiesc prin tăcerea lor, prin Harul lui Dumnezeu care îi trădează, între ghilmele. Fericiți sunt cei care se bucură când sunt clevetiți pe nedrept, iar nu atunci când sunt lăudați pe drept pentru viața lor virtuoasă. Acesta este semnul Sfințeniei și nu nevoința sa ca faptelor tupești și mărmare a nevoințelor, care atunci când nu se fac cu smerenie și cu scopul de a omorî pe omul cel vechi, creează numai simțăminte false. Fericiți sunt cei care s-au născut urâți și sunt disprețuiți aici pe pământ, deoarece acestora, dacă slavoslovesc pe Dumnezeu și nu cârtesc, li se păstrează locul cel mai frumos din rai. Fericite sunt văduvele care au purtat haine negre în această viață, fie și fără boie, și au trăit o viață duhovnicească, albă, slavoslovind pe Dumnezeu fără să murmure, iar nu cele care poartă haine pestrițe și duc o viață pestriță. Fericiți sunt părinții care nu folosesc cuvântul nu pentru copiilor și înfrânează de la loc prin viața lor sfântă, pe care copiii imită și bucuroși urmează lui Hristos cu noblețe duhovnicească. Fericiți sunt copiii care de mici au trăit într-un mediu duhovnicesc și astfel, fără osteneală, au sporit în viața duhovnicească. Dar de trei ori mai fericiți sunt copiii cei nedreptățiți, care nu au fost ajutați deloc, ci dimpotrivă au fost îmbrânciți spre rău, dar care, îndată ce au auzit de Hristos, au tresătat în inima lor și întorcându-se cu 180 de grade și-au întraripat sufletul ieșind din sfera de atracție a Pământului și mișcându-se în orbita duhovnicească. V-am spus despre harismele Sfântului, nu o să mai insist, că deja tot că ora este trecută. Multe convorbiri, descoperiri ale faptelor, așa cum v-am menționat anterior, își amintește acest domn Racovadis, ucenic al Sfântului, de polemica Sfântului Grigorie Paramarh, episcop al Tesalonicului, cu Varlaam. Era un monah latin, un monah catolic, și respingea energiile necreate ale lui Dumnezeu. Pentru că Sfântului Grigorie Paramarh spunea că energiile necreate sunt cele care izvorăsc din veșnicie, din Dumnezeu. Pe acelea omul le poate cunoaște printr-o viață duhovnicească deosebită și, bineînțeles, mai multe trepte de sfințenie la care au ajuns și se referea mai ales la sfinți care spuneau rugăciunea inimii. Doamne, Iisuse Hristos, Fiul lui Dumnezeu, miluiește-mă, Doamne, păcătosul. Elementul central era dacă omul poate să facă părtași energiilor divine. Și astăzi avem opinii contrare față de occidental asupra acestui subiect. Însăși, existența starețului, a Părintelui Paisie, reprezintă un răspuns total la această chestiune. Când avem vinul în fața noastră, evenimentul îndumnezeirii, ce am mai putea adăuga? Oamenii care au pierdut experiența Harului Dumnezeu, tind să ideologizeze învățătura Mântuitorului, să o reducă la măsura logicii umane.
Tot ce nu încape în mintea lor umană este eliminat. Ceva de genul patului propus. Cred că același lucru l-a făcut și Toma d'Aquino, precum și teologia sau filosofia occidentală. Chiar și destui dintre neortodoxi, am putea spune că este o atitudine umană previzibilă. Părinții noștri vorbesc, teologisesc, cele pe care le-au trăit. Ceilalți filosofează în jurul lor celor pe care le presupun a fi valabile. Învățăturile bisericii noastre nu sunt produsuri strădanii mici umane, ca în cazul ideologiilor. Dogmele ortodoxe izvoră din experierea lui Dumnezeu în lucrul sfânt. Mai întâi trăirea și după aceea dogma. Câteva sfaturi ale Părintului Paisie. Dumnezeu este foarte aproape de noi, dar și la mare înălțime. Pentru ca cineva să-L îndoie între ghilimele pe Dumnezeu, să-L facă să se coboare, să rămână pe El, trebuie să se smerească, să se copiască. Atunci prea milostivul Dumnezeu, văzând smerenia Lui, îl înalță până la ceruri și îl vește foarte mult. Cât de greutăți sunt întâmpinați la colibă gherona cuvioase. Vin acolo bolnați psihic, consumator de droguri. Aici se vede dacă avem dragoste adevărată, răspunde. În persoana fratelui nostru îl vedem pe Hristos. Căci tot ce facem ca să-L odihnim pe fratele nostru este ca și cum o facem pentru însuși Hristos. Întrucât ați făcut unia dintre acești frații mii prea mici, mie mi-ați făcut. Și în încheiere, câteva dintre profețiile sau prorociile cuviosului Paisie. Era, pentru că existau tot timpul provocări ale turcilor, dânsul era, se lega mai ales de sentimentul acela național și se refera foarte adesea la revenirea Constantinopolului grecilor și într-o după-amiază, în 1991, domnul Atanasios Dracovadis spunea așa, mărturia starețului sau părintelui Paisie. Unora le convine să nu existe greci. Dușmanii noștri vor să ne sfârtece, iar prietenii să ne strivească. Nu contează. Au oamenii planurile lor, dar și Dumnezeu le are pe ale lui. În cele din urmă, interesele celor mari vor fi astfel încât vor fi nevoiți să ne ajute. Nu din prietenie sau pentru că așa este corect, ci pentru că așa va face Dumnezeu să fie interesele. Se vor lupta între ei și nu se vor putea birui unul pe altul și vă spun, orașul Constantinopol nu-l vom lua nici noi, nici voi, îl vom da grecilor. Va intra armata greacă în oraș fără să lupte. Turcia va fi desfințată, se vor autoproclama stat și curzii și Armenia. A prorocit și de căderea Uniunii Sovietice cu mulți ani înainte. Lanțurile în care era ținut poporul la ruginit nu mai pot fi folosite. Se va desfința, comunismul va cădea. Asta vorbim cu 10 ani aproximativ înainte de căderea comunismului acolo. Și ceea ce este, cred că se aplică în zilele noastre, se referă la un lucru care pe mine m-a cutremurat atunci când l-am citit. În contextul în care lucrurile se precipită printr-o posibilă intervenție militară în Siria, și cred că a început deja zilele astea, dacă nu mă înșel, a devenit iarăși evidentă una din multele profeții ale Părintelui Paisie Adioritul. Profeția a fost spusă inițial de Părintele Antonie din Siatista, care, potrivit surselor cel care își lucră pe internet, ar fi afirmat despre război mondial puțin înainte de cuvioasă lui adormire. Când va începe din Siria, războiul se va generaliza. Totuși, adevărul s-a restabilit, se pare că această profeție aparține aceluiași Părinte Paisie Adioritul, căruia este atribuită încă o frază care, în care afirmă categoric. Din Siria începe al treilea război mondial. Rugați-vă neîncetat. Într-adevăr,
trebuie să ne rugăm, pentru că sunt lucruri care sunt în fața noastră, sunt lucruri prorocite. Da. Și să ne rugăm la Dumnezeu ca să ne întărească în dreapta credință, să ne ferească de primejdii. Vă mulțumesc că mi-ați acordat această ocazie de a vă prezenta câteva lucruri despre pelerina și despre cuviosul Paisie. Mulțumesc Părintele Paroc Daniel Boca, mulțumesc Domnului Consilier Stelian Bombo și dumneavoastră care astăzi ați fost aici de față. Să dea Dumnezeu ca să le păstrăm în sufletele noastre aceste lucruri și cu ajutorul lui Dumnezeu să sporim și noi în fiecare zi și să ne apropiem de Dumnezeu. Vă mulțumesc! Cu ceea ce vrem de înainte de a încheia, ne îngăduiți și puțin dialog. Da. Și totodată să fac câteva anunțuri, practic unul. Peste două săptămâni, dacă ajută Bunul Dumnezeu, tot luni, pe data de 12 octombrie și tot la orele 19, vom avea aici, în mijlocul nostru, pe Domnul Prosper Nicolescu. Noi a fost și anul trecut. Și care va veni și va mărturisi, va vorbi despre, tot ca Sfinția voastră, despre câțiva părinți duhovnicești români pe care i-a cunoscut și care i-au marcat dumnealui viața. E vorba de Părintele Benedict Ghiuș, Părintele Sofian Boghiu, Părintele Arsenie Papacioc, scriitorul și poetul Ioan Alexandru, Părintele Ierie Cleopa și Părintele Paisie Olaru. Fiindcă tot ne aflăm în anul închinat marilor părinți duhovnicești, păstori de suflete, dumnealui, pe care îl cunoaște că este bun mărturisitor, scriitor, eseist, teolog, va veni și va pune mărturie bună despre acești mari părinți duhovnicești, pe care pe unii am mai cunoscut și noi ceilalți de aici, dar dumnealui ni va prezenta din perspectiva domniei sale, fiindcă i-a întâlnit, i-a cercetat, i-a cunoscut, dar cei mai mulți a fost chiar și la înmormântarea lor. Așa încât vă așteptăm, deci, peste două săptămâni, pe data de 12 octombrie, la ore 19. Părinte Daniel, sunteți din familie de preot. Tata este preot, un venerabil preot, un respectabil preot, Părintele Alexandru Barâncă, la biserică, la Biserica Buna Vestire Belu. Și pentru că, iată și Sfinția voastră, slujiți cu multă vrednicie de atâția ani deja altarului Hristos, dacă ne puteți spune, oarecum comparativ, ce anume v-a impresionat sau marcat mai mult în Grecia ca slujitor în comparație cu aceeași activitate sacerdotală aici în România, la București, sau ce v-a plăcut acolo mai mult, sau ce v-a folosit acolo mai mult, v-a ajutat, v-a zidit mai mult din punct de vedere duhovnicesc, ca preot. Părintele Daniel spune că a învățat limba. Nu știu. După 15 ani, sigur. Nu știu. Unde a slujit? Chiar în Salonic? A fost în Salonic, la parohia Terra Capresul, la un testor din propria de Neachimi și Camaria. Ce m-a marcat? Să știți că Harul lui Dumnezeu ne leagă de credincioșii noștri, oriunde am slujit, dacă ne străduim să ne facem datoria față de Dumnezeu și față de oameni. Și am simțit într-adevăr apropierea de dânsii și m-a impresionat faptul, am programat anul acesta ca să vadă și credincioșii noștri din București cum se face un hram în Grecia și majoritatea oamenilor, atunci când este zi de rând, merge seara la vecernie, la vecernia din ajunul praznicului, când de fapt este cea mai multă lume. Se face și procesiune cu icoana Sfântului, cum a fost în cazul Erica Presubrioa, sau dacă se moaște cu moaștele Sfântului respectiv. Și m-a impresionat foarte mult faptul că nu m-am uitat. De când de acolo de 8 ani, m-au
n-am putut pur și simplu să intru în biserică decât către sfârșit, pentru că toți vreau să ne salute, să ne salute, să ne întrebe ce facem și așa mai departe, și acest lucru m-a impresionat. De altfel și atunci când am plecat de acolo, m-a impresionat dragostea oamenilor, pentru că ne rugau să nu plecăm. Credeți că această dragoste salvește pe comuniunea liturgică ce se creează în cadrul Sfintelor Slujbe între preoți și păstoriți? Da, este cadrul Dumnezeu care ne unește oriunde am fi. Este puterea lui Dumnezeu, este liantul acesta nevăzut, care atunci când se rugăciunea se înalță cu adevărat din suflet către Dumnezeu, ea devine în același timp și un mijloc de legătură cu credincioșii noștri, așa cum simt și aici în București, locul meu natal, de altfel. Și această Sfântă Biserică, Buna Vestire, de la Jura Mare, Buna Vestire a Maicii Domnului, este și o biserică la care am cântat fiind la seminar, o perioadă, o biserică la care am slujit totdeauna când, de când a fost hirotonit în 97, când reveneam vara totdeauna în țară. Și, într-adevăr, acum, în momentul de față, dacă mulți mă întreabă, te-ai mai putea duce acolo sau cum este în Grecia față de România? Eu cred că dacă ne facem datoria unde am fi, este puterea lui Dumnezeu și dragostea credincioșilor ne însoțește. De altfel, rugăciunile noastre, mai degrabă, ale preoților pentru credincioși, sunt însoțite de rugăciune credincioșilor pentru noi preoții. Și această comuniune a rugăciune, cred că este elementul esențial care ne leagă pe noi de credincioși și care îi leagă pe credincioși de Sfânta Biserică sau de preoți. Ce activități mai aparte sau ce lucruri frumoase, deosebite faceți aici, la Biserica Buna Vestire Velu, care e șoseaua Giurgiului? Cred că cei mai mulți dintre credincioși știu unde este situat. Da, noi încercăm să avem activități și cu tinerii și cu copiii. Am atenuat într-un fel, mai ales în ultimii 2 ani aproximativ, aceste activități, deoarece a trebuit să avem refacere integrală a bisericii în interior și în exterior și în cauza lucrărilor. Proces de renovare. Așa, acum au rămas mai puține lucrări de făcut în fine, dar bineînțeles, nu încetăm. Acum revenim școlile Hristos în poartă și copiilor, marțea, în fiecare dimineață. Avem, bine, în afară de slujbe, avem cateheza pentru adulți, vine seara, care este după Sfântul Maslu. De asemenea, strălucim și cu pelerinaje, ca să apropiem pe credincioși mai mult de Dumnezeu. Și o să începem acum și meditații cu elevii care au nevoie, la diferite materii. Fie la engleză, fie la matematică, la română, la chimie chiar, la franceză. Încercând să apropiem cât se poate de mult pe copii și pe tineri de Sfânta Biserică. Nu sunt activități deosebite. Știu că și dumneavoastră la această parohie aveți, eu recunosc acest lucru, activități mai multe decât noi. Așa. Pentru că am văzut și ceea ce îmi trimiteți cu dragoste tot timpul pe mail. Și vă mulțumesc și pe această cale. Dar am zis că dacă acum o să terminăm și aceste lucrări, sau în fine, sunt aproape majoritatea de finalizare, o să accentuăm, o să diversificăm în același timp aceste activități cu copiii și cu tinerii. Și nu numai.
Pelerine, acum mă gândesc chiar să facem pentru alte copii și cu adolescenții. Poate chiar în România sau la locul din afară. Soții, bineînțeles, și părinții lor. Sunt lucruri pe care le avem în program. Să dea Dumnezeu să le realizeze. Dacă aveți cineva pe întrebare de curs, poftiți. Cineva din biserică. Dacă dorește să întrebe ceva, poftiți. Vă rog. Cine a fost la Sfântul Mormânt pe aici? A fost? Dacă nu, vă mulțumim. Părintele Daniel, vă mulțumim tare mult. Facem rugăciunea, facem obișnuita fotografie de grup aici la ieșire pe dreptele bisericii și după aceea să vă rog, mai ales pe domnii cât sunt în biserică, bărbați, să ne ajute să aranjăm scaunele. Băi, să vă că mâine este masul și cum ne scris bărbi. În numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh, cu bine să cu adevărat să te fericim pe tine, pe Doamne Dumnezeu. Și apărurea fericită și prea nevinovată și Maică Dumnezeului nostru. Ceea ce ești mai cinstită de cherubii și ești mai slăbită fără de asemănare de serafimii. Care fără strigăciune pe Dumnezeu, cuvântul l-ai născut pe tine cea cu adevărat, născătoare de Dumnezeu de mărină. Slavă Tatălui și Fiului Sfântului Duh și acum și pururea și vecii vecilor. Amin. Doamne miluiește, Doamne miluiește, Doamne miluiește, Preacucenicii Părinte, binecuvântați. Pentru rugăciunile Sfinților Părinților noștri, Doamne Iisuse Hristos, Dumnezeu nostru, miluiește și ne mântuiește pe noi. Amin. Mulțumim și vă mai așteptăm în mijlocul nostru. Dragi. Să facem o poză.